O mașină de poliție din Mehedinți, aflată în misiune, a fost implicată într-un grav accident rutier într-o beta Turnu-Severin. Șoferul vinovat nu a respectat indicativul oprire și a aruncat auto special a poliției într-un alt autovehicul staționat. Polițistul care se afla la volan a fost transportat de urgență la spital. Accident în lanț într-o beta Turnu-Severin. În această dimineață, la intersecția străzilor Rădulescu-Motru cu Dimitrie Grecescu, a avut loc un impact violent între o auto specială de poliție și alte două mașini. Un bărbat ce se afla într-o mașină albă nu a acordat prioritate poliției, deși oamenii legii se aflau în misiune și aveau semnalele acustice pornite. Auto specială a fost proiectată într-un alt autovehicul staționat. Astăzi, în municipiul Drobeta Turnu-Severin, la intersecția străzilor Dimitrie Grecescu cu Rădulescu Motru, s-a produs un eveniment rutier în care au fost implicate două autoturisme și o auto specială ce aparține Inspectoratului de Poliție Județean Mehedinți. În urma impactului a rezultat rănirea conducătorului auto al autospecialei, care a fost transportat la unitate medicală pentru acordarea de îngrijiri de specialitate. În cauză s-a întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. În urma impactului a rezultat rănirea conducătorului autospecialei, care a fost transportat la o unitate medicală pentru acordarea de îngrijiri de specialitate. În cauză, șoferul vinovat s-a ales cu dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă.